Este un lucru frumos, este un lucru de suflet, fiindcă au venit creștinii să vadă cum se începe lucrurile la viitoarea biserică. Deja este ceva făcut, dar totul se face cu binecuvântare și înainte de a începe un lucru foarte mare, cum este și construcția acestei biserici, se pune ca temelie rugăciunea și piatra de temelie. Și în această biserică, în această temelie, s-a pus nu numai piatra, ci și Sfintele Moaște, ca Sfântul să ocrotească locul acesta, ca să binecuvinteze locul acesta și să sporească lucru. E plăcut că au venit cei vârstnici, au venit cei mijlocii, dar au venit și copiii să participe la rugăciunea noastră comună și să vadă cum se pune temelia viitoarei biserici. Și cred că cei care sunteți de față ați venit nu numai să vă uitați să puneți semnul Sfintei Cruci pe piept la construcție, la rugăciune, ci veți fi prezenți și la înălțarea acestei Sfinte Biserici. Și ar fi de dorit ca fiecare să participe. Cine cu ce poate? Cine poate să jertfească o cărămidă, un cochileț sau un sac cu ciment sau altceva? Cine poate să-i ajute pe lucrători cu o mâncare călduță? Cine poate cu un sfat bun, dar cine are puterea și cu o semnătură pe o cerere a preotului să dăruiască ceva pentru înălțarea bisericii? Toate acestea vor fi primite de Dumnezeu și toate acestea vor merge înaintea dumneavoastră, în fața Domnului, pentru viața de apoi, pentru viața cea veșnică.